Bună ziua! Sunt Daniela și mă adresez în special elevilor care urmează să dea examenul de evaluare națională și părinților lor. Tocmai am scos din tipografie această carte dedicată vouă, care se numește Circumstanțiala de cauză și bineînțeles că vi se explică propoziția circumstanțială de cauză, definiția acesteia, sintaxa frazei în următoarea ordine, sublinierea predicatelor, deci identificarea predicatelor, împărțirea frazei în propoziții, identificarea elementelor de relație și partea de vorbire a lor, elementele regente, termenii regenți, cuvântul la care se pune întrebarea, topica, raportul dintre propoziții și contragerea și expansiunea. Toate aceste cărticele din colecția pe care tocmai o vizionați vă sunt de mare ajutor, pentru că, așa cum vedeți, cărticica este subțirică și ușoară. Fiecare carte din această colecție conține un singur capitol, prin urmare este ușor de transportat și fiecare elev își va alege exact ce are nevoie. De ce să vă încărcați cu niște culegeri mari, groase, pe care de-abia le duceți și care conțin toată gramatica, când puteți să luați doar o cărticică atât de micuță, atât de drăguță, atât de ieftină, ușor de transportat și care vă răspunde doar la întrebările ce vă frământă. Vă ajută să învățați sau să consolidați cunoștințele de care aveți nevoie. Nici de cum nu cărați după voi volume grele, mari, în care cu greu găsiți ce vă trebuie. Aceste cărticele vă oferă răspunsul la fiecare întrebare. Prin urmare, vi le recomand cu toată căldura. Comenzile le veți face pe site-ul meu sau la numărul de telefon 0773 889 705. Evident, cărțile vă vin prin curier sau veniți să le ridicați dacă locuiți în București. La revedere și vă doresc succes!